venit ziua cea mare, parcul de la Taj Mahal, la poarta Taj Mahalului. Unde te duci, tanti, cu lemnele alea în centrului. 12 euro pentru străini la Taj Mahal. Ale barierele astea stau aici de nu știu când nimeni, pustiu la străini. Ăsta e biletul la Taj Mahal. Taj Mahal și scrie clar: feriți-vă de mai mulți. 28 noiembrie 2023, ora 16:04, în sfârșit am ajuns, am venit după masă că e mai puțină lume. Poarta de intrare, ce lume puțin, am zis eu că am făcut treabă, dar și în ceață ce apare. Nu mai multă, mă, frate. Râde-te. Doamne, cât de frumoasă e clădirea asta. Cât de frumoasă e clădirea asta. Niciodată n-am văzut atâta lume. Am fost de 3 ori, cred. Dar nu există comparație. Nu știu de ce. Ce-a fost aici azi dimineață? Mă gândesc, ce-o fi fost azi dimineață când vine toată lumea la 9? Eu am venit aproape la ora închiderii. L-am văzut din spate. Râul Yamuna. Și lângă care o să merg o bună perioadă. Alături de Gange, foarte important pentru India. Leagănul civilizației indiene. Orice colț te uiți, simetrie perfectă, perfectă. Aici îi spun la revedere la Taj Mahal. Cine știe când nu l-o mai vedea. Odată ar trebui să ne dăm seama că suntem ridicole, afară deja întuneric. Tot frumos e, de unde te uiți, din orice punct, la orice oră, ceață, poluare, nu contează, tot super frumos e. Apropo de ceață și poluare, lunile astea, noiembrie, decembrie, nu sunt ideale de vizitat. Am ieșit mort de foame din Taj Mahal, m-am oprit în primul restaurant pe care l-am găsit, pe stradă, la Ris. Leg with egg pasta? Egg pasta? No egg, no egg. Vegetables, yeah, but no egg. O fie mâncare de stradă, dar e bun. Este de... vrei să mănânci 5. Acum, igiena ca igiena. Acolo bicicleta. Ne-am deja un musafir. Rantul. Aici felul 1. Momos. Felul 2 stă pe bancă. Bani m-au costat 60 de rupii pastele astea. 3 lei 60, cum ar veni. Iar la gust n-am cuvinte. E efectiv. 9,5 din 10. Fierte nu știu unde, dar după aia făcute pe plita aia, excelent.